Fac suc dintr-un măr dacă mi-ar plăcea să-l mănânc. Suntem ajutați și de acest ținut binecuvântat, unde datorită variațiilor de temperatură de la zi la noapte, obținem o aromă deosebită, o culoare deosebită care se regăsesc în sucul Ana Are. Alt secret al sucului Ana Are este că folosim în compoziție și acest tip de măr, Fuji. Cine a mâncat îi știe prospețimea, aroma delicată, gustul.